Ai vrea să știi secretul pentru a ridica rezultatele reclamelor tale la următorul nivel? Îți dau un indiciu. Cheia nu e doar în reclamele tale, ci și într-un alt canal puternic. Vorbim despre email marketing. E-mailul este arma secretă pe care prea puțin o folosesc cum trebuie. Gândește-te așa, atunci când oamenii primesc e-mail-uri bine gândite, personalizate și relevante, devin mult mai receptivi la mesajele tale de pe social media. Practic, e-mail-urile creează acel moment de aha, care îi face să fie mai deschiși la ceea ce le oferi în reclamele tale. Fă combinația între email marketing și campanii de publicitate și o să vezi cum rezultatele tale încep să crească vizibil. Nu mai e doar despre a atrage atenția, ci despre a construi relații care generează acțiune. Așadar, ce mai aștepți? Pune în mișcare această strategie și lasă-ți campaniile să strălucească.